toate aceste sticle de vin se păstrează în spații de genul dat, pe care noi le numim căsuțe sau caze. Fiecare cază are deasupra ei un pașaport personal, ca să ne fie nouă mai ușor să ținem cont de ce păstrăm, cum, unde și așa mai departe. Ce este foarte important pe aceste pașapoarte sunt două lucruri, anume numele vinului, este denumirea vinului care se păstrează aici de desubtul ei și anul roadei acestui vin. Deja în ultimul rând o să mai vedeți un număr care reprezintă numărul de sticle din caza dată. Deci, într-o cază, putem păstra de la 150 de sticle, de exemplu în astea de la colț, pentru că sunt mai înguste, până la 1500 de sticle într-o cază destul de mare ca asta. Deci, dacă vorbim de rânduri, în cap aici 6-7 rânduri de sticle. Și deja o să mergem pe aici, ca să nu ne încurcăm cu cealaltă grupă. Și deja aici o să observați un alt tip de caze, încuiate. Acestea sunt cazele private, care au deținători. Iar acești oameni sau aceste persoane o să le observați practic de pe tot globul pământesc. Foarte multe țări din Europa, adică oameni din Europa avem aici, din Asia avem mai mult China și avem o cază a unui deținător din Africa, Republica Benin, a treia cază de aici. Deci, de ce majoritatea din acești oameni, mai ales de aici, sunt din China? Deoarece 60% din vinul care îl producem aici, tot se exportă în China. Deja pe al doilea loc este Polonia și pe al treilea loc de export este România. Chiar dacă este vecina noastră, exportăm cel mai puțin ei. Și de asemenea, că oricine poate avea aici o cază privată. Doar că sunt anumite condiții care trebuie întrunite. În primul rând, se plătește o sumă anuală de 500 de euro, deci în fiecare an, pentru întreținerea chiriei sau a cazei, plătirea chiriei. După care deja aveți dreptul să păstrați aici doar vin procurat de la noi, deci doar vin din Milești și asta e tot. Iar a treia condiție este faptul că nu se fac livrări. Deci puteți fi din orice colț al lumii, dar trebuie să veniți aici personal pentru a vă lua vinul din casă. După care încuiați la loc și asta e tot. Și oamenii vin destul de entuziasmați de aici, vin și au o sticlă, două și pleacă înapoi acasă și iar vin înapoi și așa. Din China, din Germania. Da. Nici nu pot să se iei multe deja la aeroport. Deja la urmă, dacă o să doriți, o să vă puteți uita la toate caze, să mai observa poze, ce la urmă avem mai multe. De asemenea, puteți să observați că toate sticlele se păstrează în ordine orizontală. Da, care sunt așa mai curate, da. Sunt 23 sau cam așa. Toate stau culcate în poziție orizontală, deoarece buchetul vinului se dezvoltă cel mai bine atunci când avem zero oxigen în sticlă. Așa că pentru asta avem nevoie ca dopul să fie mereu în contact cu vinul. Deci nu lasă ca aerul să intre înăuntru. Și lăsăm sticlele în poziția dată, suntem siguri că vinul nu se scăpă. Aceasta este poziția perfectă pentru menținerea vinului de colecție. Iar aici ajungem, deja am ajuns, în cel mai jos punct din galeriile noastre, la 80 de metri sub pământ. Deci la cel mai adânc punct de pământ. Iar aici vorbim deja despre un experiment pe care l-am încercat în anii 90. Vorbim aici despre producerea vinului seman după metoda franceză champenoise, care este mult mai complicată în comparație cu cea pe care o folosim astăzi. Această metodă impune o dublă maturare a vinului. Spumat. El mai întâi trebuia să se matureze în vase tehnologice, după care deja în sticlele de genul dat. Când era turnat tot vinul deja în sticle pentru a doua maturare, ele erau plasate în pupitrele astea de lemn la fix 45 de grade. Și trebuiau să stea așa, timp de 2 luni, și trebuiau să fie rotite în fiecare zi cu aceeași viteză, timp de aceste 2 luni. Pentru ca toate sedimentele de drojdii, care le adăugam la început, să cadă încetișor aici în vinul sticle. Iar această primă parte a procesului are denumirea de remuaj, după care deja trebuia să scăpăm cumva de ele. Așa că înghețam gâtul fiecarei sticle, așa cât cuprindea sedimentele, în minus 25 de grade în azot lichid. Și scoteam aceste sedimente sub forma unui cub de gheață foarte rapid. Deja acest proces are denumirea de degorjaj.
Dacă ar fi să ne întoarcem înapoi la procesul de rotire a sticlelor, se spune că doar doamnele aveau voie să le atingă. Deci doar femeile aveau voie să le rotească. De ce? Deoarece ele sunt considerate mai gingașe, mai delicate, mâinile sunt mai mici și le rotesc mai cu precizie. Dar și ele trebuiau să fie, care lucrau aici, doamnele astea, trebuiau să se antreneze în fiecare zi. Deci venind la muncă, își luau fiecare doamnă câte 2 găleți pline cu nisip și roteau gălețile date așa, ca să-și antreneze încheieturile în fiecare zi, ca încălzirea de dimineață. Dar și să se familiarizeze cu mișcarea asta de rotire, ca să fie și mai precis rotirea lor. Din păcate, ele au stat aici din anii 90 și vor continua să stea pentru foarte mult timp, doar ca un experiment. Deoarece noi nu mai producem după metoda dată, pentru că este foarte costisitoare. În primul rând, când vine vorba de timp, pentru că ne oferă vinul spumant în 3 ani și mai mult. De asta a trebuit să ne uităm pentru o altă metodă. Și am căutat-o și am găsit-o pe cea care o folosim astăzi, metoda Charmant, metoda italiană, care ne oferă deja vinul spumant în 3 luni aproximativ. Și include doar o singură maturare a vinului, deci este mai ușor, mai rapid pentru noi, mai benefic. Și deja pentru a continua, o să alegem drumușorul ăsta. Aici, în tunelul dat, o să observați 2 drumuri. Fiecare poate să-și aleagă care drum dorește și o să ne întâlnim în același punct la sfârșit. Ca o mică aventură. Când era să văd. Hai că vedem. Păi porcul, că dacă... De la 85 până la 90. O să ne strângem în față, da? Da, și așa mi-a. La locul. Aici deja vorbim despre stația noastră seismică, care este amplasată în cămeruța asta de aici, după ușa cea de fier de acolo, și o să puteți să observați doar lumină, așa, care iese din camera dată. Iar sus, pe plăcuța asta de acolo, o să vedeți numele ei, și ea se cheamă Milm, și a fost adusă ea aici la noi în anii 90. Deja, de ce? Pentru că în România avem această regiune branșă, care e foarte seismică și resimțim toate cutremurile care vin de acolo. Respectiv, când au auzit ei că avem un loc accesibil la o așa adâncime, au adus-o repejor aici. De ce anume la așa adâncime? Deoarece stațiile seismice le priește anume așa de adânc. Aici deja nu se mai simt mișcările plăcilor tectonice sau mișcările cutremurului. Nu contează cât de intens este el, aici nu se simte nimic. De aia, și datele sunt foarte precise. Așa că când are loc un cutremur, vin aici și colectează datele de la stația dată, plus cele din epicentru deja din România și fac o careva statistică. Noi deja îi ajutăm doar oferindu-le spațiul pentru păstrarea stației. Deja ei își fac cercetarea după și își fac treaba. Așa că în caz de un tremur absolut intens, gigant, în afară, aici nu se resimte absolut nimic. Așa că suntem și noi în siguranță și sticlele sunt ok. Și deja vorbim despre o altă calamitate deja aici. Asta o să trebuiască să ne întoarcem în timp pentru a înțelege. Și ajungem în 1985, în Uniunea Sovietică, vorbind despre Mihail Gorbaciov, cel care a început lupta cu alcoolismul și a inițiat în cauza dată legea prohibiției.
ceea ce includea faptul că n-aveai voie să consumi alcool, zero, să produci la fel, n-aveai voie să produci deloc și toate vițele de vie de peste tot trebuiau tăiate complet. Pentru ca lumea să n-aibă de unde produce și de aici nici alcool nici deloc. Clar că era o idee destul de absurdă, dar oricum trebuia să luăm careva măsuri. Și un cerc restrâns de oameni, lucrători de aici, de la combinatul nostru, s-au gândit la o soluție. Aceasta a fost faptul că ei au ales 50.000 de sticle din cele mai bune vinuri din întreaga Republică și le-au ascuns în camera din fața dumneavoastră, care este întredeschisă, și o numim noi camera secretă. Iar această cameră și clar că avea nevoie să fie protejată de ceva, și anume de această ușă din piatră naturală, desigur, care acum deja este plasat pe șine, deoarece cântărește 3 tone, deci e masivă. Dar clar că când s-au închis ușa, aceste șine s-au scos, treaba asta de pământ tot, unde merg șinele, și totul s-a zidit la loc ca nimeni să nu știe că acolo avem așa o bogăție în spatele ușii. De asemenea, o să puteți vedea încă sticlele acolo, pe stânga în cameră dacă o să vă uitați, doar că nu le avem în numărul original de 50.000. Avem doar 10.000. Pentru că când am dat de cameră, deja în 91, când eram independenți, am început să vindem din aceste sticle. Și s-am înțeles pe un anumit număr de sticle de a le lăsa acolo ca o parte din istorie. Să nu le consumăm sau să le vindem pe toate. Așa că, dacă doriți, vă puteți uita înăuntru. Deja pe asta nu le mai atingem, nu le vindem, stau doar acolo. Ce două bancă. Dar este geo sau nu fost construit așa? Doar scopuri estetice. Da, design așa. Este posibilitatea să învățăm 200 de kilometri? Nu, noi nu avem. În Unii nu aveți acces sau nu, în ceilalți 145 este posibilitatea de a vedea ceilalți 145 doar o dată în an, în martie, când se face, avem așa o sărbătoare wine run, sau la vinului, da? Și deci acolo se fac maratoane în martie. Și cine dorește, poftim, vine aici și fuge prin acei 145. Da. Deja o să vă invit în camera alăturată. Acum și o să vă spun pentru ce stau aici, da. Pentru frumusețe, așa, da. Deci aici deja suntem într-o cameră destul de importantă. Are ea denumirea de camera somelierilor sau sala somelierilor. Aici, între 3-5 ani, depinde, se strâng la această masă rotundă 10 sau 12 specialiști internaționali, somelieri, care degustă din toate tipurile de vin din colecția noastră de aur. Sau le analizează culoarea, gustul, mirosul, pentru că avem nevoie să știm, pe lângă asta, dacă vinul dat s-a maturat complet și dacă avem voie să-l vindem sau să folosim în degustări, sau dacă mai are careva caracteristici care trebuie să se dezvolte și trebuie să le păstrăm în aceeași poziție, condiții și așa mai departe. Stau ei aici timp de 3 săptămâni și în fiecare zi, fiecare persoană gustă de la 50 până la 60 de vinuri. Deci 600 de vinuri gustate într-o zi, timp de 3 săptămâni, și vă dați seama ce muncă grea are loc aici. Da. Iar acolo sus, deja, o să-l vedeți pe Bacchus. El este zeul vinului, zeul roman al vinului. Și se spune aici la noi că cine îi atinge barba nu se va îmbăta niciodată. Da? Ce rost are să bei dacă nu te înveți? Și asta, da. Bei apă. Și eu și nu se va îmbăta, nu mai bine. Nu să-l bine, dar nu să îmbată. Asta s-ar invidiere. Dacă doriți, mai puteți face poze în camera dată. Puteți să atingeți pe Bacchus. Dăm pace la Bacchus. Atingi.
Nu treci bei, dar nu treci bei. Azi Ai are bapă, vedere. spă o fărtăie. Este așa... Da, uci de culet și Dacă de bei apă și normal să mergi. vieți și curat, tot vă spun. Pusteți. Care o tins barba noastră și interesant cu voi La companie, petrecere. la petrecere. Dacă sunteți gata, atunci putem să continuăm. Da, da. Eu acum, ca să știi nevastă că zic povestea. Ah, bun, stai. Da, așa. Zic povestea. Zic. Scopul lor de a sta aici este pentru a vă arăta cum să găsiți un vin de colecție în magazinele noastre. Deci sticla, după ce o luăm din casă, se curăță manual și se schimbă doar stratul de ceară. Și clar că după asta îi se dă o etichetă special cu marginile rupte pentru a păstra și a-i oferi acest estetic de vin vechi. Ce este caracteristic vinurilor noastre de colecție este că în spate o să găsiți scrise 3 numere cu pixul manual pe fiecare sticlă, care înseamnă anul roadei, după care deja anul butelierii și numărul personal al sticlei, care este un număr unic ce nu se va repeta niciodată pe oricare altă sticlă de aici sau din magazin. Deci fiecare sticlă e unică în felul ăsta. Și deja probabil v-ați gândit oare care e cel mai vechi vin pe care îl păstrăm aici, pentru că nu cele din 86 și 87 care precis le-ați văzut, nu sunt cele mai vechi vin. Cel mai vechi este acolo, în caza 271, și avem doar 2 rânduri de sticle rămase. Vorbim de vinul de desert Buchetul Moldovei, un vin din 1973. Deci are deja o vechime de 51 de ani și fiind un vin de desert, pe ele le poți păstra cel mai mult, maxim până la 130 de ani. Deci asta îl vom putea bea pentru încă 50-70 de ani înainte precis. Doar că problema aici este prețul sticlei, pentru că clar că este cel mai vechi, este și cel mai scump. O sticlă de genul dat ajunge în magazinul nostru la 1800 de euro. Deci 35.000 de lei moldoveni. Deja văzând prețul și că în viitor o să scumpească și o să scumpească, probabil o să ajungă și până la 100 de ani. N-am auzit să scumpere. De colecție se cumpără de acolo. Cineva? Deja aici am ajuns aproape de punctul de care ne-am pornit. Deja puteți face careva poze aici sau să marcați acasă de cuvate. După care ne urcăm în trenuleț și plecăm la sala de degustare. Ultima oprire.